Johnule Hâțcu! După amiază sau noapte, nu știu când postez acest videoclip. Este a doilea videoclip sau primul videoclip, nu știu cât este, pe ziua de astăzi. Astăzi avem și un liliac. De la Lili Ac. Mamă, Lili, nume și Ac. Oh my god, asta știu că cu o provocare bună. Doamne Liliac, pe poate. Dacă vreți să vedeți cum aleg eu Liliacul cu 3 și cu 5, să rupe butonul de like! Bun, astăzi mult așteptată provocare de voi, să-mi sparg ou în cap. Sper să nu fii un pui. Pe aceea, na. Nu e un pui. Că sicur se mișcă. Dar știu, puiul se mișcă. Mami, scuze că folosesc oful. Dar se aude ceva înăuntru, deci poate fi pui muzica. După aceea facem o baie, cum se face ca băieții. Dacă vreți să vedeți turul meu, dați iar un mare like din carantină. Scuzați gălăgele pe fundal. Să începem provocarea de astăzi. Da? Și nu uitați să vă abonați dacă nu ați făcut-o până acum. Intrați pe TikTok-ul meu, rareșbanan.2, să vă faceți acolo să-mi dați o apreciere și să mă urmăriți, să apăsați pe un plus. Că aproape în fiecare dimineață sau amiază încercăm să postăm de acum pe vreo 11 sau 8 dimineața. Deci ori 11 ori 8 dimineața, nu știu clar. Depinde la ce ori mă trezesc. Este momentul când mă trezesc așa. Să ciocăm. Hăiați, Johnule, haideți să ne punem prosoape. În caz nu se va ști ce se va întreba. Avem ușorul. Doamne, era să-l sparg acum. Deci fix, ați văzut? Dacă n-ați văzut, dați la capăt să vedeți cum am făcut. Hop, hop, nu știu cum am făcut. Dar dați înapoi, puteți dați înapoi să vedeți cum am făcut. Bun, Doamne ajută. Deci dacă e un pui, pun aici. Stați acasă, vă spun de acum, stați acasă și sper ca videoclipurile mele să nu vă plictisească. Să-i dăm drumul. Plică 3, 2, 1. Iaxi. Iax. Dacă v-a plăcut videoclipul de astăzi, nu uitați să vă abonați. Pe curând. Pa, pa, deci uitați. Pa, pa.